Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit din nou. Haideți să vedem ce ne transmit cărțile de această dată. Păi, în primul rând, văd că zilele acestea vă simțiți foarte bine, în sensul de stabilitate, de siguranță. Vi se pare că este o perioadă obișnuită pentru voi, nimic nou, nimic diferit, trec zilele în același ritm pe care l-ați avut și până în acest moment, dar parcă vă doriți un pic mai multă iubire. Pentru persoanele singure, bineînțeles, vă doriți să întâlniți o persoană nouă. Pentru persoanele în cuplu, așteptați ca cealaltă persoană să facă ceva diferit, ceva în plus și așa mai departe. Însă, în această săptămână, cel puțin, sau în această perioadă, persoana voastră este foarte ocupat cu munca, cu creativitatea, îi vin tot felul de idei în ceea ce ține de locul de muncă și încearcă să le și pună în aplicare și cumva mintea sa în această perioadă este blocată la muncă și la ce poate, la ce poate inventa în a-și mări veniturile, de ce nu. Într-adevăr, se și gândește că poate face ce dorește, că este persoana căreia îi place să atragă atenția și de ce nu chiar să și facă acest lucru. Este genul de persoană care este un foarte bun comunicator, dar are și o tendință de a se centra pe sine destul de mult și chiar vrea să iasă cu ceva în evidență, inclusiv la locul de muncă. Dar n-ar fi nimic exclus ca persoana voastră, inclusiv zilele acestea, săptămâna aceasta, să pună ceva pe rețelele de socializare, ceva cu ce să iasă în evidență, ceva la care să-i se dea validare. De ce? Pentru că este genul de persoană care cere în permanență atenție. Aș putea să spun că mai mult acum atenția e centrată pe sine decât pe voi sau decât pe relația voastră. Însă, pentru voi sfatul este să aveți răbdare, să lăsați această persoană să-și facă, cum se spune, pofta, pentru că norocul este de partea voastră. De ce? Pentru că această persoană se reîntoarce la voi. Dar în momentul în care se reîntoarce la voi, cumva lucrurile sunt în favoarea voastră. Pentru că dacă voi îi impuneți acestei persoane anumite aspecte, anumite puncte de vedere, această persoană voastră nu o să poată să spună nu. Nu o să poată spune nu sunt de acord cu tine. De ce? Pentru că altfel știe că nu îl veți mai primi înapoi în viața voastră sau nu o veți mai primi înapoi în viața voastră. Într-adevăr, vor exista anumite mesaje între voi, dar vor fi mesaje care să ducă într-o direcție pozitivă. Nu cred că sunt mesaje agresive, cred că sunt niște mesaje un pic mai normale, aș putea spune, nu sunt agresive absolut deloc. De ce? Pentru că persoana voastră este destul de conștientă că dacă trimite acele mesaje agresive, nu face altceva decât să înrăutățească lucrurile și atunci nu își dorește așa ceva în acest moment. În schimb, voi, odată cu primirea acestor mesaje, indiferent că vin de la persoana voastră în mod direct sau indirect,
veți avea parte de o realizare ce trebuia să aibă loc cu mai mult timp în urmă, dar din cauza iubirii față de persoana voastră, nu ați vrut să vedeți, nu ați vrut să acceptați că persoana voastră are și defecte și că defectele acestei persoane pe voi vă afectează foarte, foarte mult. Ideea este că acum voi, prin împăcarea cu această persoană, veți putea să duceți persoana spre disciplină, pentru că persoana voastră a avut sau are încă anumite tabieturi, anumite vicii, anumite, chiar dacă sunt tabieturi, pot fi și nocive și tabieturile, nu e că toate trebuie să fie bune, da? Și atunci voi reușiți prin comunicarea cu această persoană să-i spuneți că vouă nu vă place că, nu știu, își lasă ciorapii aruncați sau nu vă place că întârzie când vine de la servici sau nu vă place că, da, și cumva persoana voastră, pentru a nu vă pierde, încearcă să rezolve această situație, încearcă să rezolve această problemă și, bineînțeles, nu va fi ușor, dar ușor, ușor, în timp, se va rezolva și această persoană va da dovadă de disciplină. Dar, cum zic de fiecare dată, este nevoie de răbdare. Întrebarea este, oare voi mai aveți răbdare cu această persoană sau cu persoana voastră? Da? Bun, hai să vedem totuși ce urmează între voi și persoana voastră, acum curând, da? Ce urmează între voi și persoana voastră, curând. Păi, în primul rând, aici veți face o înțelegere. O înțelegere cum puteți rezolva problemele dintre voi doi. Însă, un pic de atenție. De ce? Pentru că unul dintre voi doi va încerca să demonstreze ceea ce nu este posibil. În sensul că se poate întâmpla să cheltuiți mai mulți bani, se poate întâmpla să dați un pic dovadă de opulență, de extravaganță și așa mai departe, însă este bine să fiți cu picioarele pe pământ pentru ca mai apoi să nu vă dați seama că ați greșit, pentru că viața respectivă cu opulență nu puteți duce de zi cu zi, că vă mai faceți voi câte un moft din când în când este una, dar nu se poate în fiecare zi. Și s-ar putea ca în momentul în care coborâți cu picioarele pe pământ să fie un pic mai dură situația și după aia de acolo să pornească alte discuții. De asta încercați să nu dați dovadă de opulență, să nu dați dovadă că voi puteți face nu știu ce, să faceți voi tot felul de demonstrații. Iar dacă persoana voastră încearcă să facă astfel de demonstrații, măcar încercați voi să fiți cu picioarele pe pământ, explicându-i persoanei că această opulență pe care încearcă să o arate nu trebuie să fie de moment, ci trebuie să știi să te gospodărești, să te organizezi în așa fel încât să ai o viață normală. Că opulența, că o faci într-o zi, dar după aia nu mai poți să faci nimic din toate astea, te atrage pe moment. Da, această persoană este în stare să facă absolut orice pentru a vă atrage înapoi în viața sa, pentru a nu vă pierde definitiv și așa mai departe. Doar că face riscuri pe altă parte. E în stare să facă, nu știu, un credit la bancă, să vă ducă într-o vacanță extravagantă, dar mai apoi să vă împăcați și să urmeze să plătiți ratele, da? Pentru că cineva trebuie să plătească ratele. Sau vă face credit, vă cumpără o mașină și după zice, ok, acum trebuie să plătim ratele, da? Deci încercați să faceți lucrurile gândite și cu cap, pentru că altfel, mai târziu, ajungeți iarăși la reproșuri,
ajungeți iarăși la discuții pe tema banilor, pentru că văd că aici e ceva care ține de bani, că e o vacanță scumpă, că e o mașină, că nu știu, că e o casă, că e... Încercați ca în perioada imediat următoare să nu faceți lucruri prea extravagante. Nici unul, dar nici celălalt. Pentru că mai târziu s-ar putea să vă coste pe ambii, nu doar pe unul singur. Hai să vedem ce altceva ne spun cărțile. Da, din nou capitolul bani și pentru afirmare și după avem spadele care ne spune că partea asta cu afirmarea s-ar putea să fie o capcană în care să cădeți foarte ușor. Deci un pic de atenție. Eu cam atât am avut de spus pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!